Pornirea ciclului test vacuum la autoclavele model Tanda produse de Voson. Poziția de repaus a autoclavului este cu ușa deschisă. Pornim autoclavul. Observați că pe afișaj apare mesajul luat, care clipește. Pentru a alege testul de vacuum folosim tasta test. Observați LED-urile aprinse în zona de afișaj a autoclavului. Există doar două tipuri de teste, iar tasta test comută alternativ între ele. Apăsăm tasta test de câte ori este necesar pentru ca LED-ul rămâne aprins în dreptul testului de vacuum. Este important de observat că toate aceste setări se fac cu ușa autoclavului deschisă, în timp ce mesajul luat pâlpâie pe ecran pentru puțin timp. Abia după ce ales corect testul pe care îl efectuăm, vom închide ușa. Observăm că la închiderea ușii, mesajul luat rămâne stabil, pe afișaj nu mai pâlpâie. După ce am închis complet ușa autoclavului, singura tastă pe care o vom apăsa este tasta Start. În nicio situație nu vom seta autoclavul cu ușa închisă. Pentru a iniția ciclul de sterilizare vom apăsa o dată scurt tasta Start. Ca să fim siguri că autoclavul a pornit, putem verifica prin faptul că afișajul de timp s-a schimbat. A dispărut mesajul luat și acum avem afișat o valoare care variază pe măsură ce trece timpul.